La mulți ani copiilor noștri cu ocazia zilei de 1 iunie. Și pentru că este ziua copilului, ziua copiilor, nu doar din România, ci din întreaga lume, m-am gândit să ne axăm pe viitorul lor. Și dincolo de faptul că trebuie să investim foarte mult în educație, în școală, trebuie să ne gândim la viitorul copiilor și când vine vorba de resursele financiare. Și urmăream ce spunea mai de mult Iancu Guda în legătură cu investiții, cu ce investiții sunt ok, sunt profitabile, sunt cele mai rentabile și punea un pic la punct, adică respingea investițiile imobiliare care au avut un mare avans și un mare avânt în ultimii 10 ani. În medie, în ultimii 10 ani, vorbesc acum doar de construcții, în unele orașe, între care și Oradea, dar nu mai vorbesc de București, de Cluj-Napoca, de Timișoara, aceste investiții și-au triplat valoarea, în medie. Și dacă ne uităm pe indicele BET, o să vă las un link aici, de fapt o să vă fac un print screen ca să vă arăt. Indicele BET a crescut cu 172%, dar, pentru că s-au dat și dividende, indicele, deci investiția totală și-a triplat, aproape va truplat valoarea, adică de 3,75 de ori mai mult decât banii care s-au investit. 375% mai precis. Ceea ce înseamnă că dacă îți luai banii acum 10 ani și investeai doar în indicele BET, nu trebuia să te stresezi să pui pe companii, să investești pe Hidroelectrica, separat pe Banca Transilvania, pe Nuclear Electrica, pe OMV Petrom, pe toate companiile astea, puteai să beneficiezi acum doar investind pe indicele BET pentru fiecare leu investit de 3,75 de lei creștere. Cum să vin cu pro și contra, argumente pro și contra pentru investițiile imobiliare și investițiile în piața bursieră, în piața de capital. Eu vă spun sincer, exemplul meu vi-l dau, am investit în ambele. Am investit în jur de 60-70 de mii de euro într-o casă, care acum valorează peste 200 de mii de euro. Pe lângă asta trebuie să socotesc că în ultimii 10 ani, dacă facem comparația asta, în ultimii 10 ani nu am plătit chirie, deci aș fi plătit o chirie probabil de undeva la 60-70, poate chiar spre 100 de mii de euro, în funcție de an, că și chiriile au crescut în ultimii 10 ani. Deci eram pe acolo. Eram pe acolo cu 375%, sunt pe acolo, dar cu observația că dacă vreau să vând acțiunile, le pot vinde așa într-o secundă, pe când dacă vreau să vând casa, nu pot să o vând într-o secundă. Iar cum a fost și problemele astea în România, dacă ajungea la conducerea țării unul ca Simion sau unul ca Georgescu, eu sunt convins că piața imobiliară s-ar fi prăbușit. Acum, nu s-ar fi prăbușit chiar la 35.000 de euro per casă, așa cum ne promitea George Simion, și apoi a spus că de fapt a fost o acțiune de marketing politic, adică mai pe românește o minciună, dar s-ar fi prăbușit, probabil nu mai valora casa 200 și ceva de mii de euro, ar fi valorat 150 în prima fază, iar dacă treburile se împuțeau foarte tare, putea să scadă și la 120, chiar 100 de mii de euro. Ceea ce nu s-ar fi întâmplat în cazul acțiunilor într-o secundă. Ar fi căzut bursa cu 10, 15, 20%, dar noi cei care ne-am pregătit și am prevăzut toate aceste lucruri, am vândut din timp acțiunile, deci eu vă spun sincer, mi-am vândut bună parte din acțiuni,
înainte de alegerile din America, din Statele Unite ale Americii, pentru că știam că ceva putre se va întâmpla dacă vine Donald Krasnov Trump. Și așa a și fost. Dacă vă aduceți aminte, au căzut foarte mult atât acțiunile din Statele Unite ale Americii cât și din Europa, inclusiv România, după care au crescut pentru că apoi să scadă din nou pe motive de politică economică, tariffs și toate prostiile pe care le-a impus Donald Krasnov Trump. Deci eu mi-am pus cumva la adăpost banii și într-o întâlnire cu domnul Iancu Guda, pentru că de el vorbim astăzi și de faptul că cu unele le nimerește, cu altele mai puțin. Asta vreau să vă spun, eu îl apreciez foarte mult pe domnul Iancu Guda și i-am urmat unele sfaturi pe care le-am considerat bune, iar altele care le-am considerat că nu sunt chiar ok și nu mi se potrivesc mie, am filtrat, așa cum se zice, am filtrat informația și am decis în consecință de cauză și nu am pierdut, făcând deciziile cele mai bune, atât cu investiții imobiliare, cât și cu investiții în piața de capital și cu propria mea firmă. Acum, ce vreau să vă spun, pentru că ieri un prieten de-a meu m-a sunat din Statele Unite ale Americii, acolo e nebunie mare cu Trump, și îmi zicea, măi, ați ratat schimbarea clasei politice. Și mă întreb, Dumnezeule, să nu spui că și ăsta au votat cu Donald Krasnov Trump. Nu are încă cetățenie, dar cu Donald Krasnov Trump al nostru, care era George Simion. Un fel de mult mai slab și mult mai rudimentar decât Trump, acest Simion. Deci niciun dubiu. Deci ca comparație, fac și o cacofonie intenționată, ca comparație Simion cu Trump nu se pușcă deloc, pentru că Simion nu a avut niciodată nicio profesie, pe când Trump, știm foarte bine, chiar dacă a preluat un imperiu imobiliar de la tatăl său, totuși a făcut niște afaceri, deci a dezvoltat niște business-uri. Bun. Și cum se explic la om? Îi explic în felul următor. Noi am scăpat acum de Donald Krasnov Trump al nostru, de Simion. Dar voi, încă 4 ani, aproape 4 ani, va trebui să duceți această cruce cu Trump, care dacă va continua să amenințe și să pună sancțiuni și tarife, taxe vamale pe Europa și va porni un război comercial, economic, atât cu Europa cât și cu China, va pierde. Și se va prăbuși tot Imperiul American, lucru care sper să nu se întâmple, sper din tot sufletul, pentru că eu țin foarte mult la această relație a Europei și a României cu Statele Unite ale Americii, iar chestiile astea conflictuale pe bază de tarife și divergențe economice sper să se rezolve într-un fel pașnic, ca să zic așa, fără un război comercial. Pentru că altfel, dacă Statele Unite ale Americii intră într-un război comercial și cu China și cu Europa, Europa la un moment dat s-ar putea să nu mai vrea să tranzacționeze în petrodolari, deci cu alte cuvinte să nu mai recunoască dolarul ca monedă, ca valută în tranzacțiile internaționale cu Statele Unite ale Americii și cu, pe piețele de capital, pe piețele pe petrol, deci petrodolarul să nu mai fie acceptat. Și atunci Statele Unite ale Americii, asta ar fi începutul sfârșitului pentru Imperiul American, care ne-ar afecta și pe noi, pentru că, așa cum știm, avem investiții americane, avem foarte multe interese și avem și o piață americană, care nu e așa, a venit în România cu investitori americani, atât în domeniul militar cât și în domeniul economic, pe energie chiar, pe energia nucleară și, bineînțeles, sper să nu existe o decuplare a Europei de Statele Unite ale Americii, dar nici a Statelor Unite ale Americii de Europa. Adică
să-și dorească ei așa forțat să plece și militar și economic din Europa, pentru că suntem cam singurii parteneri mari ai Statelor Unite ale Americii și lucrul ăsta după urma acestui lucru, am suferit cu toți, atât americanii cât și europenii, dar dacă europenii mai au o gură de oxigen și o portiță economică spre China, Statele Unite ale Americii nu, spre cine ar putea să aibă, spre Rusia, o portiță economică? Nu cred. Așa că sfatul meu, pe scurt, este să investiți atât în, dacă aveți bani, dacă aveți sume mai mici de bani, nu puteți investi într-o casă și să investiți în bursă, în Bursa de Valori București, în indicele BET, de exemplu, care știți mai bine să vă ocupați de plasarea investițiilor. Puteți investi targetat pe companiile din sectorul energetic, pe bănci. A crescut foarte mult în ultimul timp Banca Transilvania și au revenit foarte multe acțiuni. Nu știu ce se va întâmpla pe viitor. Dacă aveți 100 de lei de investit în fiecare lună, nu puteți să vă cumpărați o casă, deci să investiți în imobiliare și banii aceia puteți să investiți în bursă. Dacă aveți sume mai mari de bani, puteți să faceți portofoliu împărțit, ca să zic așa, să puneți o parte din bani pe investiții imobiliare și o parte pe piața de capital v-am explicat în acțiuni, v-am explicat avantajul mare al acțiunilor sunt că poți repede, au lichiditate, adică poți repede să le vinzi. Pe când o casă nu vinzi la fel de repede și o casă, pe lângă acest lucru, un apartament, are niște cheltuieli. Atât la vânzare, mult mai mari decât la acțiuni, la vânzarea acțiunilor, cheltuielile cu notar, cu taxa care trebuie să o plătești la stat, plus taxele anuale pe care trebuie să le plătești, întreținerea locuinței, deci cumva un pic, o idee, este mai bine să investești în bursă decât în imobiliare. Da, acum este 1 iunie și voi decideți ce este mai bine pentru voi și pentru familia voastră. Eu v-am spus, am investit în amândouă. Să avem o duminică plăcută!